Frați români, un salut de la șamanul român din Sud America, care vorbește pentru toți latinii, cei care folosesc telefonul Tigo, Dumnezeu cu voi, și Claro que sí, alt telefon pentru Telemundo. Ascultați bine ce zice, voi translatari? Abracadubi, spune? Adică mai puneți un roller joint. Sunt cu Romanian Baker. Coaliția română pentru Trumpiș. Ce spune? Aveți grijă? Blestemul românilor peste Canadian Bacon. Choke Canadian Bacon. Bau vă caută. Justin Castro. Ciocoloco from Guatemala, șamanul care umbla desculț în Guatemala. Veniți cu mine dacă vreți să trăiți. Dios contigo, Dumnezeu cu voi.